Vânzătorul de poduri de Sergiu Someșan. Cu ghinionul care se ține scai de mine de când mă știu, am observat atunci când m-am apropiat de vamă că șirul de mașini din fața mea se întindea departe până la ieșirea de pe pod. Nimic nu este mai enervant decât să fii ultimul la o interminabilă coadă, așa că mi-am oprit mașina în parcarea micului local din apropierea vămii. Preferam să aștept la o cafea scurgerea lentă a șirului de mașini decât să stau în mașină sub soarele dogorător. Am căutat o masă undeva la umbră, de unde să pot supraveghea șoseaua. Am găsit una singură, așezată suficient de convenabil, la care un bărbat între două vârste își șavura liniștit paharul. Cum nu mă dau un vânt după conversații cu oameni care beau vodcă înainte de amiază, i-am cerut scurt permisiunea să iau loc la masă, apoi, sorbind alene din cafea, am început să privesc șoseaua și podul. Clădirea vămii era așezată chiar la intrarea pe pod și vameșii controlau meticulos mașinile care treceau. Erau mai atenți ca altădată și se părea că un fel de comisie venită de la Ministerul Vămilor se hotărâ să se afle modul în care ieșeau din țară cantități importante de cafea, băutură și țigări. Singurele efecte vizibile ale acestui supracontrol părea să fie doar încetinirea exasperantă a fluxului de mașini și exacerbarea tendinței vameșelor de a se crede vedete în filmele de prost gust de peste ocean. Sub ochiul atent al celor care îi controlau, mișcările lor altădată sigure și eficiente se transformaseră într-un adevărat balet, din care mai le strea lacul ca să-i crezi cu adevărat lebede. Prins cu totul de artificialul gesturilor lor, am auzit numai într-un târziu când omul de lângă mine îmi spune ceva. M-am întors încruntat spre el, privindu-l nemulțumit. A spus ceva? V-am întrebat dacă nu doriți să cumpărați un pod. Am făcut ochii mari. Un pod? Am înțeles bine? Vreți să vindeți un pod? Da, confirmă el liniștit. Podul ăsta din fața noastră. Și a arătat spre podul unde mașinile păreau că își căpătaseră un pic de influență de altădată, semn că supracontrolorii se plictisiseră și se retraseră să scrie procesul verbal că totul este în regulă. L-am privit ceva mai atent înainte să răspund. Nebunii și bețivii trăiesc într-o lume a lor, din care este bine să nu-i scoți prea brusc, sau dacă poți și nu ai în interes anume, să nu-i scoți deloc. Omul din fața mea nu părea nici nebun și nici beat, așa că scăpa clasificării mele fugare. Avea într-adevăr un pahar de vodcă în fața lui, dar nu părea să fi băut prea mult din el. Era îmbrăcat destul de bine și avea ochii limbezi. Și nu părea unul din cerșetorii care împânzesc vămile în speranța unui chilipil de la contrabandiștii de ocazie. Și, din câte speram eu, nici nu arătam a contrabandist. M-am hotărât să nu-l contrazic și să nu-i trezesc din reveria lui în care era un bogat proprietar de poduri. Nu, am răspuns eu, cât de politicos am putut. Nu sunt interesant de ofertă. În primul rând am finanțele cam zdruncinate și apoi tocmai plec din țară pentru o perioadă mai lungă din timp. Și nu știu cum aș putea avea grijă de investiția mea în aceste condiții. Se părea că nimerisem tonul corect pentru că omul s-a înclinat politicos spre mine. Înțeleg, a murmurat el ușor deprimat. Părea că se obișnuise cu ideea pentru că mai luă o gură de vodcă și se întoarse spre pod, resemnat. Cum șirul de mașini se subțiase binișor, iar dintre cei de la supracontrol nu se mai vedea nici urmă, am dat să mă ridic. Nu l-aș vinde, se confesă din nou omul din fața mea, dar văzând că vreau să plec. Dar m-am săturat de el, zău așa, să-i port de grijă să văd zilnic dacă totul în regulă. E greu, vă cred, am intrat eu fără să mă las prins. Nu plecați, insistă el. Am privit precaut în jur. Șeful vămii tocmai se așezase cu cei din echipa de control la o masă ceva mai retrasă să pună la punct ultimele amănunte. Cu ochii la ei și cu gândul la portbagajul plin de țigări fine pe care trebuia să-l trec prin vamă, am acceptat să continui discuția, în speranța că nu voi atrage prea mult de atenție. M-am așezat înapoi pe scaun și a sorbit din cafea care între timp se răcise. Vă ascult, i-am spus omului din fața mea. Îl dau ieftin. La preț de chilipir. Numai să scap de el, a oftat el cu obidă. Am respirat ușurat. Omul nu era totuși decât un subtil cunoscător al contrabandiștilor și al zicarilor. Fă bine dacă vrei să-ți fie bine. Poate era numai o superstiție, dar de fiecare dată când treceam vama cu o cantitate mai mare de țigări, obișnuiam să dau ceva vreunui cerșetor. Ceva mai consistent, bineînțeles. Cât? Am întrebat eu îngrijorat,
că sub aspectul meu de turist onorabil, omul reușise să mă descopere. Nu mult, murmură el, de parcă ar fi vrut să nu fie auzit de cei din jur, cât să-mi iau o sticlă de vodcă, să-mi fie despărțirea mai ușoară. Totuși, după atâția ani, îl am moștenirea de la bunicul. E firesc că am răsuflat eu ușurat și am scos o bagnotă din buzunar. Totul se potrivea cum nu se poate mai bine. Îi făceam și eu un pustiu de bine unui cerșetor, ceva mai aparte, ba profitam pe deasupra și de relaxarea din vamă de după fiecare control. Am dat să plec liniștit de data asta. O clipă nu mai a spus el. Și a scos o hârtie din buzunar. Semnați aici contractul de vânzare-cumpărare și după asta sunteți proprietar. Cu ochii la vameș, care începuseră deja cheful, am semnat hârtia pe care a desenat din câteva linii podul din fața noastră. Am luat în mână peticul de hârtie, l-am băgat în buzunar și m-am ridicat cu ochii la podul meu. Gândul mă amuza puțin, dar eram prea grăbit să prind momentul potrivit pentru a-mi trece în siguranță țigările. De acum el dumneavoastră. Va trebui să stați mereu cu ochii pe el, murmură omul și se ridică să plece. Hei, ce faceți voi acolo? Strigă deodată cu o voce autoritară șeful vămii și veni cu pași mari spre noi. Mi-am luat ochii de la pod și l-am privit neliniștit. Oare totul nu fusese decât o capcană abil pusă la cale? Nu am avut timp să-mi duc gândul la capăt, pentru că dinspre pod s-a auzit un fâșit metalic, ca și cum cineva ar fi tras un fermoar gigantic. De sub mașinile care scădeau cu un plescăit sonor în fluviu, podul se retrăgea ușor, de parcă o mână de uriaș l-ar fi tras spre noi. V-am avertizat să stați cu ochii pe el, spuse vechiul proprietar al podului pe un ton ușor acuzator, îndreptându-se spre ieșire. L-ai vândut până la urmă, îi reproșă cu neduh șeful vămii când ajunse lângă noi. L-am vândut, confirma acesta și trecu nepăsător mai departe. Dacă voi nu ați vrut să-l cumpărați, de ani de zile mă rog de voi să-l luați și nu ați vrut, că nu aveți prevăzut buget, că nu e legal. Eu nu m-am săturat de el, mai aruncă el pe umăr și părți spre șoseaua, unde mașini de pompieri și de salvare începeau deja să se adune, încercând să-i scoată pe nefericiții șoferi din apă.